Salutare și bine ați revenit pe Armaniac. Dacă ești nou aici, bagă un subscribe pentru că începe să tragem tare și la propriu și la figurat. Astăzi o să vorbim despre ceva ce, sincer, trebuia să cunoști înainte să-ți cumperi prima replică de Airsoft de pe OLX, și anume clasificarea armelor și muniților în România conform legii 295 pe 2004, care în domeniul ăsta este sfântă. Bun, deci să începem. Avem categoria A, arme și muniții interzise. Aici intră tot ce este hardcore și nu pot fi deținute de către civili. Sunt rezervate strict pentru armată, poliție, SRI și alte instituții cu uniformă și cu drapelul pe perete. În categoria A intră lansatoare de grenadă, rachetă și alte nebunii, arme de foc automate, de exemplu Kalashnikovul, arme camuflate sub forma unui pix sau cum avea Banderas în Desperado, acea cutie de chitară în care avea ascunsă o armă, muniții perforante, explozive incendiare, arme semiautomate cu încărcătoare mari, gen peste 21 de cartușe, sau orice altă armă care este provenită dintr-o armă de foc automată. Ei bine, astea sunt interzise complet, indiferent că ești pasionat, expert balistic sau ai visat azi noapte că ești John Wick. N-ai voie. Mai departe avem categoria B, arme letale supuse autorizării. Aici avem ceva mai multă acțiune. Categoria B înseamnă arme letale pe care le poți deține, însă numai cu permis de armă dacă ai trecut toate filtrele poliției. Ca exemplu, avem pistoale sau revolvere, puști, țeavă lisă sau ghintuită, arme cu repetiție, semi-automate sau foc cu foc. Mai departe, în categoria C, avem arme neletale supuse autorizării. Aici încep și băieții din cartier să zică, uite aici mă încadrez și eu. Dar nu neapărat. În categoria C intră pistoale cu gloanțe de cauciuc, cum de exemplu este acest Grand Power, arme cu aer comprimat, pistoale cu gaz sau zgomot și arme de alarmă și semnalizare. Acestea pot fi deținute de către persoane majore, dar după ce au trecut toate filtrele poliției și au obținut permisul de portarmă. Următoarea categorie este categoria D, și anume arme neletale supuse notificării. Aici ai cele mai puține bătăi de cap, nu trebuie permis de portarmă, dar trebuie să notifici poliția. În categoria D intră arme cu tranquilizant, arbalete, arme vechi sau orice armă din această categorie care a fost transformată în armă de spectacol sau acustică. În categoria E, ultima categorie de altfel, avem alte categorii de arme și dispozitive. Aici intră obiectele care arată ca o jucărie, dar pot deveni periculoase dacă nu sunt tratate cu seriozitate. În categoria E avem arme cu destinație industrială, arme de asomare, tir de arc sportiv, harpoane de pescuit, pistoale de airsoft și pistoale de paintball. Pentru categoria E nu trebuie notificare, nu trebuie autorizare, dar indicat ar fi să le folosești responsabil ca să nu intri în belele. Lasă nebunile pentru TikTok. Acum că am trecut prin categoriile mari de arme, hai să le vedem și din alt unghi, și anume în funcție de destinația pentru care ele sunt autorizate. Și da, aici se face diferența între ce poate avea un civil, ce pot avea instituții de forță și ce rămâne strict militar. Practic, fiecare armă este gândită pentru un anumit scop și legea le pune în 8 mari categorii. Prima categorie este categoria armelor militare. Bănuiesc că este destul de simplu și de logic ce arme intră aici, vorba de lansatoare, de arme automate, toate, în principiu toate din categoria A. 2. Destinația apărare și pază. Aici facem cunoștință cu specialii. Cine sunt acești speciali? Păi e simplu. Ăștia sunt polițiști, magistrați, demnitari, diplomați, jandarmi, militari și persoane care fac parte din programul de protecție a martirilor, dar, mare atenție, au drept la armă pe destinație apărare și pază doar atâta timp cât sunt în programul de protecție a martirilor. După ce au ieșit din programul de protecție a martirilor, trebuie să scape și de armă. 3. Destinația vânătoare. Aici găsim armele lungi cu țeavă neteză sau ghintuită, precum și muniția aferentă. Ele sunt destinate vânătorilor autorizați, care au drept de port și folosire, însă doar în condițiile legii. 4. Avem tir sportiv. Aici intră armele cu aer comprimat sau de foc, destinate practicării tirului sportiv. Sunt armele pentru competiții și antrenamente. 5. Colecție. Sunt arme care pot fi deținute în mod legal de către colecționari. Aici intră piese istorice, dar și arme moderne, dacă sunt deținute exclusiv în scopul colecției. La numărul 6 avem destinația autoapărare. Aici sunt armele care folosesc proiectile din bile de cauciuc, gaze iritante.
Acestea pot fi deținute de către civili, dar doar în baza permisului de armă. Mare atenție! Nu confunda autoapărarea cu apărare și pază. Doar categoriile speciale au dreptul la armă letală pentru apărare și pază personală. Probabil viața noastră a monitorilor de rând nu valorează la fel de mult. 7. Arme utilitare sunt armele destinate activității profesionale. Aici intră armele cu tranquilizante pentru veterinari, armele de asomare pentru abatoare, harpoanele de pescuit și așa mai departe. Iar la 8, ultima destinație, avem destinația agrement. Aici sunt armele, dacă le poți spune arme, pentru hobby-uri, tir cu arcul, airsoft, paintball și alte distracții. Deci, dacă vrei să deții o armă de foc, verifică categoria în care face parte, fă cursul de arme și muniții, ia-ți permisul și ne vedem la poligon. Deci, nu te baza pe mituri urbane, legea 295 pe 2004 este destul de clară, dacă ai o armă, ai și o responsabilitate. Dacă ți s-a părut util, bagă un like, dă mai departe și abonează-te. În episodul următor o să intrăm în detalii ce înseamnă autorizarea și care este procedura. Până atunci, ține minte, nu te învăț să fii periculos, te învăț să fii pregătit. Armaniac 8.